Bună ziua! Sunt Cuculea, sunt din Predeal. Aș vrea să vorbesc cu domnul Setboi, că m-a mai ajutat domnul ăsta cu niște bani. M-a ajutat de mi-a luat un căruț. Bine, mi-a dat niște bani în direct. Eu am înțeles că m-a băgat și pe YouTube ăsta. Și acum vreau să ajung neapărat la operație. Pentru că mi-e rău tare. Am fost internat acum ieri. M-am externat, pentru că am vrut eu, la termen. Am stat 4 zile în spital la Sinaia, dar nu m-am vindicat. Am cu stomacul rău tare de tot. Și vreau să mă operez și cu stomacul, cu mai multe, și cu șoldurile, să merg pe picioare fără cârge. Și asta numai în Germania, la München. Am trimitere de la doctor, am tot, nu e, actele mă descurc. Trebuie tradus certificatul din română în Germania, în germană. Da, și acum am nevoie de ajutorul ăsta, că, uite, tot mai sunt sub tratament. Ia uite, am perfuzie la picior. Trebuie să merg încă vreo săptămână la ambulanță aici, la permanentă, să fac perfuzii zilnic, încă vreo săptămână, vreo câteva zile. Și acum vreau să ajung neapărat la operația asta, vă rog frumos să ajutați-mă. Trebuie 2000 de euro, dacă poate cineva să mă ajute, că mi-a promis și domnul ăsta, YouTube-ul ăsta, și mi-a promis că mă ajută. Acum nu știu, sunt mai mulți oameni cu suflet, cred că îmi poate face. Ce să spun, am gradul 1 de handicap grav, am care vrea să mă ajute, mă poate ajuta, că am gradul de handicap grav. Am actele mele, am internațional, în orice stat din lume. Am protecție și imunitate, bine, prin actele de handicap telefon. Și vreau să plec cât mai repede în Germania cu primul avion, dacă se poate, la München. Că am pe un frate acolo, bine, nu se descurcă nici el, dar muncește, când nu muncește. Mi-a promis că și el mă poate ajuta, dar nu știu, eu vreau să ajung neapărat cât mai repede în Germania să mă operez. Și bine, care vrea să mă ajute, vă rog frumos să mă ajutați. Am numărul meu de telefon 0735 110 191. Sunt din Predeal, cred că multă lume mă cunoaște. Am niște patroni, niște barusani, mi-a lăsat numărul, dar mi-e rușine să-i sun, să le spun de ce și cum. Dacă mă vede, cine mă vede, mă ajută. Și am mai făcut eu un comentariu de ăsta în internetul ăsta, că eu nu cunosc internetul cu YouTube-ul ăsta. Și m-a văzut un prieten de-a meu din Anglia, care a plecat de aici, din oraș. M-am copilărit cu el de când eram sănătos. În Predeal mergeam cu el la discotecă când eram sănătos, munceam cu el. Și aveam nevoie de un căruț. Mi-a cumpărat căruțul, chiar ieri mi l-a trimis. Săptămâna care vine mi-ajunge. M-a dat pe el mulți bani, nou-nouți, mi-a cumpărat niște haine. Bine, vă rog frumos din suflet, dacă mă poate cineva ajuta, ajutați-mă că nu mai pot, mi-e rău tare de tot, m-am săturat de suferință. Din suflet, vă rog, și cine mă poate contacta, vă rog frumos, sunați-mă pe numărul meu, încă o dată vi-l spun, 0735 110 191. Vă mulțumesc și mă scuzați de... Da. Vă aștept, cine vrea să mă ajute, vă rog frumos, ajutați-mă.